Bun venit! Te-aș ruga frumos să te așezi comod pe un fotoliu, un scaun sau într-un loc relaxant, în fund cu picioarele împreunate în față și rezemat, sau pur și simplu cu spatele drept. Concentrează-te numai pe tine, toate sunetele din jur și camera în care ești să nu mai conteze. Închide ochii și relaxează-ți corpul. Inspiră pe nas, expiră pe gură, relaxare. Inspiră pe nas, expiră pe gură și încă o dată, inspiră pe nas, expiră pe gură, ne relaxăm, se relaxează fața, gâtul, umerii, brațul stâng, brațul drept, pieptul, abdomenul, spatele, bazinul, piciorul stâng până la talpă și piciorul drept până la talpă. Relaxăm complet. Pur și simplu locul în care suntem dispare. Pur și simplu sunetele dispar. Pur și simplu nu mai contează nimic. Inspirăm câteva secunde și expirăm, ascultându-ne respirația și încercând să ne auzim bătăile inimii. Nu mai contează nimic în afară de acest moment frumos. Acum, imaginează-ți un loc al tău din copilărie. Imaginează-ți un loc care ți este drag ție din copilăria ta. Cum se vede, cum se aude, ce forme sunt, ce culori sunt, ce miros este, ce este în jur. Este zi, este noapte. Acum imaginează-ți un copil. Acel copil ești tu. Imaginează-te stând undeva în peisajul acesta cu fața la tine, având o expresie neutră. Tu cel din copilărie. Mergi spre el. Ajungi în fața lui. Este trist pentru că nu a știut prin ce va trece când va fi mare. Este copilul tău interior. Ești tu de când erai mic. Spune-i. Te rog să mă ierți, pentru că te-am făcut să treci prin atâta durere. Te rog să mă ierți, pentru că te-am făcut în multe clipe să plângi. Te rog să mă ierți, pentru durerile și lucrurile rele pe care le-am făcut. Te rog să mă ierți,
că te-am acuzat de atâtea ori, în atâtea feluri. Te rog să mă ierți, pentru că nu te-am iubit. Iartă-mă că nu am iubire de sine. Iartă-mă că mi-am permis atât de mult să fiu rănit. Iartă-mă pentru că m-am luat după oameni și am ajuns aici. Iartă-mă că nu ți-am îndeplinit visele. Iartă-mă că am uitat tot ce mă bucura. Iartă-mă pentru toate rănile pe care le-am suportat. Iartă-mă pentru că ne-am neglijat. Iartă-mă că nu te-am iubit în fiecare zi. Iartă-mă că nu am ajuns să-mi îndeplinesc toate scopurile. Iartă-mă că m-am acuzat atât de mult. Iartă-mă. Tu ce din copilărie îți zâmbești și te uiți la tine. Copilul tău interior se uită la tine. Îți zâmbește larg și spune: te iert pentru tot ce ai făcut. De acum îți dau voie să te asculți pe tine. Îți dau voie să ai încredere în tine. Îți dau voie să faci ce vrei în viața ta. Îți dau voie să crezi ce vrei în viața ta. Ești liber să-ți îndeplinești orice vis. Ești liber să trăiești așa cum vrei. Ești liber să ajungi oriunde vrei. Te iert și te iubesc. Eu sunt mereu cu tine. Te iert și te iubesc pentru toate durerile prin care ai trecut. Te iert și te iubesc pentru că ai uitat de mine. Te iert și te iubesc pentru că m-ai respins. Te iert și te iubesc pentru că de multe ori ai fost orgolios, furios și nu te-ai mai întors la mine. Te iert pentru toate greșelile pe care le-ai făcut în viața ta. Te iert și te eliberezi de vină, de judecată, de durere. Te iert și te iubesc. Copilul tău interior îți dă un balon. Îți dă un balon cu praf auriu care este plin de iubire și iertare. Este împăcarea cu tine însuți. Îți spune: de acum înainte, ești liber să decizi pentru viața ta. De acum înainte, ești liber să alegi pentru viața ta. De acum înainte, ești liber să folosești puterea ta interioară. De acum înainte, ești liber să folosești iubirea ta de sine. Te susțin, te iubesc și te voi susține pentru totdeauna. De acum înainte, îți dau voie ca tu să îndeplinești orice pe lumea asta. Eu sunt copilul tău interior. Eu te voi sprijini orice s-ar întâmpla. Te voi ajuta să crești, să devii un om puternic și să ajungi acolo unde îți dorești să ajungi. Balonul galben rămâne la tine, cu iertarea și toată iubirea ta de sine. Copilul tău interior te ia în brațe, te strânge și se bucură pentru că existi. Se bucură pentru fiecare experiență prin care ai trecut. Se bucură pentru fiecare obstacol pe care l-ai trecut. Se bucură pentru tot ce trăiești în momentul de față.
se bucură că ești tu, că existi. Acum imaginează-ți că o aură galbenă răsare din interiorul tău și se împrăștie în tot corpul. Adu-ți mâinile pe inimă. Simte-ți inima cum bate. Ești liber. Ești liber să trăiești așa cum vrei. Ești liber să faci alegerile tale. Ești liber să creezi. Ești liber să-ți cauți scopul. Ești liber să-ți cauți drumul. Ești liber să faci ceea ce vrei. Ești liber să alegi pentru tine. Ești liber să faci exact ce vrei să faci în viața asta. Ești liber să faci ceea ce vrei să faci. Aura galbenă se întinde în tot corpul tău. Oferă iertare, iubire, vindecare, liniște, putere, forță, curaj, conștiință. Absorbe clipa asta. Ești doar tu cu tine acum. De astăzi, creează-ți o nouă realitate. De astăzi, ți-ai dat libertatea de a avea viața pe care o visezi. De astăzi ai tot dreptul să-ți transformi viața în ceea ce vrei ca ea să fie. Ai venit pe acest pământ pentru a crea, pentru a trăi, experimenta. De astăzi, de astăzi e viața ta. Inspiră adânc pe nas, expiră pe gură. Mai inspiră o dată pe nas și expiră din nou pe gură. Deschide ochii și simte starea ta interioară. Păstrează-o cu tine în tot restul zilei. Și amintește-ți de acum înainte. De astăzi, susține-te mereu. De astăzi fi puterea ta. De astăzi creează-ți realitatea pe care vrei să o trăiești. De astăzi, viața ta va deveni așa cum vrei ca ea să devină.